În seara de Crăciun, de George Coșbuc. Afară ninge liniștit, în casă arde focul, iar noi, pe lângă mama stând, de mult uitarăm jocul. E noapte, patul e făcut, dar cine să se culce când mama spune de Isus cu glasul rar și dulce? Cum s-a născut Hristos în frig, în ieslea cea săracă, cum boul peste el sufla căldură ca să-i facă. Cum au venit la ieslea lui păstorii de la stână și îngerii cântând din cer cu flori de măr în mână.